În materialul de astăzi vă prezint situația războiului de la Kremlin și gafele de acolo care continuă fără întrerupere. Ieri Putin s-a autodenunțat, recunoscând că Rusia finanțează cu bani grei organizația teroristă Wagner, ai căror membri sunt acuzați de mai multe crime de război. Nici nu se putea un cadou mai potrivit pentru Curtea Penală Internațională. Ultima nedumerire sau spaimă pe care am auzit-o tot mai des ieri a fost că Wagnerii ar urma să atace din Belarus Ucraina. Cu siguranță Ucraina trebuie să fie cu băgarea de seamă și vigilentă, dar nu cred că are motive să se panicheze prea tare. Wagnerii nu au cum să atace din Belarus cu sorți de izbândă, iar Ucraina ar face praf coloanele rusești cu rachete de înaltă precizie, HIMARS și Storm Shadow. Iar rușii știu foarte bine asta. Nu și propagandiștii care încearcă să deturneze atenția de la slăbiciunile Rusiei. Sunt echipamente de înaltă precizie pe care ucrainenii nu le aveau la începutul invaziei. Tot ieri, Rusia a lansat un atac barbar cu rachete asupra obiectivelor civile din Kramatorsk. Ziua 490 a războiului din Ucraina. Vladimir Putin încearcă să-l prezinte pe finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, drept corupt și mincinos pentru a-i distruge reputația în rândul personalului Wagner și în societatea rusă. Putin a dat de înțeles pe 27 iunie că proprietarul companiei Concord, care este compania mamă a companiei de catering a lui Prigojin, a mințit cu privire la independența companiei militare private PMC față de Kremlin și lipsa de compensație de stat pentru personalul Wagner. Putin a susținut public pentru prima dată de la înființarea companiei Wagner că Kremlinul finanțează integral și furnizează integral PMC Wagner și a susținut că Kremlinul a făcut diverse plăți a personalului Wagner și familiilor acestora din bugetul federal al Rusiei, iar Putin a adăugat că proprietarul companiei Concord a primit 80 de miliarde de ruble, aproximativ 936 de milioane de dolari, între mai 2022 și mai 2023 pentru a livra și furniza alimente armatei ruse și că Kremlinul va investiga dacă compania a furat ceva în timpul activității sale. Putin se referea în mod clar la Prigojin, care este proprietarul grupului Concord Company și anterior a lucrat ca furnizor personal al lui Putin, dar Putin continuă să refuze să spună numele lui Prigojin. Insinuarea lui Putin că Kremlinul va investiga compania Concord poate fi o pregătire pentru a justifica confiscarea de către Kremlin a activelor lui Prigojin. Aceasta se va face probabil prin acuzațiile de corupție care vor fi formulate. Putin îl separă retoric pe Prigojin de Wagner și îl privează în mod deliberat de titlul de finanțator Wagner pentru a-i submina rolul în PMC Wagner. Kremlinul a lansat o campanie internă de informare în curs de desfășurare în Rusia pentru a ierta pe luptătorii și comandanții grupării Wagner. Acest lucru se face într-un efort de a atrage personalul Wagner să semneze contracte cu Ministerul Rus al Apărării. Efortul deliberat de a-l separa pe Prigojin de gruparea Wagner este posibil menit să stabilească condiții informaționale, astfel încât Kremlinul să-l poată acuza pe Prigojin de corupție sau de conspirație cu Ucraina, sau mai rău cu Occidentul, și să-l înstrăineze de personalul Wagner pe care Kremlinul încearcă să-l atragă pentru a lupta în Ucraina ca parte din armata rusă obișnuită. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Prigojin și-a construit marca personală criticând comandamentul militar rus și birocrații pentru corupție și legături cu țările occidentale, iar probabil Putin încearcă să spulbere apelul populist al lui Prigojin acuzându-l de aceleași păcate. Probabil că Putin a decis că nu poate să-l elimine direct pe Prigojin fără a-l face martir în acest moment, iar relatarea președintelui Belarus, Lukashenko, despre medierea sa între Putin și Prigojin în perioada 24-25 iunie, în tandem cu discursul lui
Putin din 26 iunie indică faptul că Putin le-a promis lui Lukashenko și Prigozhin că Prigozhin și grupul Wagner vor avea garanții de securitate în Belarus. Lukashenko caută probabil să folosească gruparea Wagner din Belarus pentru a câștiga spațiu de manevră, pentru a echilibra campania Kremlinului de absorbție a Belarusului. Lukashenko ar putea încerca să folosească gruparea Wagner din Belarus pentru a reduce independența structurală acumulată a armatei belaruse din armata rusă pentru funcții operaționale mai înalte. Jocul de putere Putin-Lukashenko-Prigozhin în desfășurare nu s-a încheiat încă și va continua să aibă consecințe pe termen scurt și pe termen lung. Aceste consecințe ar putea aduce beneficii Ucrainei. Campania de la Kremlin de distrugere a reputației lui Prigozhin și eventual de dizolvare a forței din Ucraina a grupării Wagner scade probabilitatea ca Putin să anunțe o nouă rundă de mobilizare a rezervelor pe termen scurt. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive pe cel puțin 4 sectoare ale frontului și au înregistrat câștiguri pe 27 iunie. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a raportat că forțele ucrainene au avansat în toate sectoarele active ale frontului, de la Donetsk la regiunea Zaporojie. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au efectuat atacuri la sol, la sud și la sud-est de Velika Novosilka, iar un blogger proeminent militar a susținut că forțele ucrainene au făcut câștiguri suplimentare la sud de Rivnopil, care este la 10 km sud-vest de Velika Novosilka, după capturarea așezării pe 26 iunie. Oficialul de ocupație a regiunii Zaporojie, Vladimir Rogov, a susținut că forțele ucrainene au efectuat contraatacuri la sud de Orihiv pentru a recâștiga pozițiile pierdute. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.